Reprezentanții pro-România și-au propus să implementeze câteva măsuri menite să crească nivelul de trai al românilor și să-i sprijine pe cei care au nevoie cu adevărat de ajutor din partea statului. O astfel de măsură o reprezintă în sprijinul economic de criză și se adresează IMM-urilor, firmelor cu capital privat și capital românesc. Concret, măsura prevede o reducere a TVA de la 9% la 5% pentru produsele agricole și alimentare și pentru serviciile din Horeca. De asemenea, se propune anularea unor obligații fiscale aferente anului 2021 pentru IMM-uri, impozit pe profit, impozitul specific, impozitul pentru micro-întreprinderi, taxele și impozitele datorate activelor neutilizate din cauza restricțiilor și interdicțiilor administrative. În plus, se propune acoperirea a minim 50% pentru chiriile aflate în plată pe perioada nefuncționării din cauza restricțiilor. Trebuie găsit o soluție prin care să scadă TVA-ul la produsele agroalimentare, la 5%. Trebuie găsiți micii producători care sunt în piețe. Să găsim o soluție prin care statul trebuie să suporte, în condițiile astea vitrice, măcar jumătate din chiria care plătește tatăl arabă. Alegerile parlamentare vor avea loc în data de 6 decembrie, iar Partidul Pro-România se află la poziția 2 pe buletinele de vot.